Listen now, all the people. Costi Forza. From Romania to the world. This is Dr. Costi presenting. Whoa, yeah. De ce oare vorbești tu despre mine? De ce oare mă pui la un loc cu tine? Poate nu-mi dau seama, cine știe. Poate ai mâncat cu mine din aceeași farfurie. O fut pe măta, în fața mea nu ai cuvânt. Nu mă cunoști deloc, habar nu ai cine sunt. Oare ai fi făcut ca mine când băteam la uși? Oare te-ai fi simțit ca mine când eram respins? Oare ai scris cumva în viața ta vreun vers pe care să îl ții pe o sală întreagă când apar pe scenă? Oare ai fi continuat când la Severin 30 de gabori au venit și ne-au încercuit? Nu cred, așa că taci din gură, nepoate. Ți-o dau la muie și ție și tuturor ca tine în parte. Am zis ce am avut de zis, dă-te morții mătii. N-ai fost acolo, nu vorbi că nu știi. N-ai fost acolo să auzi tot ce am auzit. N-ai fost acolo să vezi tot ce am văzut. N-ai fost acolo să vezi tot ce am făcut. N-ai fost acolo să vezi prin tot ce am trecut. N-ai fost acolo să auzi tot ce am auzit. N-ai fost acolo